Cele 10 porunci trebuiesc afișate în toate școlile publice finanțate de stat. Inițiativa aparține guvernatorului republican al statului Louisiana, Jeff Landry. El a semnat promulgarea unei legi statale ce impune ca, începând cu anul 2025, cele 10 porunci să fie afișate în toate școlile publice finanțate de stat, de la grădinițe la universități. Seamănă foarte mult cu indicațiile vechi testamentale cu privire la porunci și legi. Să le întipărești în mintea copiilor tăi, să-ți fie ca niște fruntare între ochi. Sigur, o indicație aparținând unei conduceri statale aparte și unice, cea teocratică. Propunerea republicanului include și elemente grafice. Cele 10 porunci să fie afișate într-un cadru suficient de mare și cu font adecvat pentru a fi lizibile. Asociația American Civil Liberties Union, cunoscută publicului ca acerbă apărătoare a libertăților civile, a anunțat că va acționa inițiativa în instanță. Într-un comunicat, această asociație avertiza că legea încalcă separația dintre biserică și stat și este în mod clar neconstituțională. Iar, pe cale de consecință, legea din Louisiana, extrem de grav, anulează primul amendament al Constituției Statelor Unite ale Americii, care interzice instituirea unei religii naționale sau ascendența unei religii în detrimentul alteia. Primul amendament are o istorie veche. Acesta n-a fost un simplu exercițiu intelectual al fondatorilor Americii. Nu a fost niciun lucru accidental faptul că libertățile de religie, de exprimare, de presă, de întrunire și de exprimare a plângerilor împotriva guvernului au fost legate în același amendament. Toate acestea împreună reprezintă elementele esențiale ale libertății, dreptul de a gândi, a crede și a se manifesta așa cum dorește cineva și în același timp de a avea dreptul de a-și exprima convingerile. De fapt, prin aceasta, America și-a câștigat pe drept blazonul de bastion al libertății, în special al libertăților religioase, imposibil de obținut în teritoriile Europei abia ieșite din Evul Mediu, brăzdate de îngrădiri religioase și de inchiziție. Prima persoană care a definit aceste libertăți într-un sens modern a fost Roger Williams, un pastor puritan venit din Anglia, în Massachusetts, în 1631 și care a cerut pentru toți oamenii din toate națiunile aceleași libertăți și drepturi. Williams a fondat apoi Providence, din statul Rhode Island, și acolo a creat, în anul 1636, primul guvern din lumea occidentală care a acordat libertatea religioasă deplină. În 1797, la numai 8 ani de la adoptarea Constituției americane după obținerea independenței din 4 iulie 1776, Senatul a aprobat în unanimitate un tratat redactat de George Washington și semnat de John Adams, care spunea: Guvernul Statelor Unite nu este fondat în niciun fel pe religia creștină. Astfel, primul amendament garantează neimplicare guvernamentală în problemele de credință și conștiință. Astăzi, Louisiana, prin legea statală adoptată, a stârnit o adevărată furtună constituțională. Trebuie spus că nu este primul stat care a gândit o astfel de lege, dar este primul care o și adoptă. Mulți s-au grăbit să exprime susținerea pentru inițiativa Louisianei, dar gândiți-vă bine, asta vrem acum în era separației bisericii de stat, întoarcerea la vremurile restrictive ale libertăților de conștiință? Stabilirea unei religii naționale sau preferința unei religii față de alta? Așa mor, de fapt, libertățile în aplauzele celor care nu înțeleg magnitudinea unor astfel de inițiative, cu toate consecințele de rigoare. Chiar dacă legea a rămas sfântă, dreaptă, bună și veșnică, Dumnezeu însuși a lăsat libertatea de a asculta de ea sau nu. Înainte de a fi scrisă pe pereți sau inserată în final în file de constituții statale, locul scrierii ei este mai întâi în inima oamenilor. Dar, chiar și așa, cu condiția de netrecut, doar pentru cei care o doresc scrisă acolo. Ce înseamnă mai concret lucrul acesta? Urmărește materialul Top 7 lucruri din Biblie despre legea din inimă, cu Opinia Production.